Vă spun bună ziua și bine ați venit la sediul PSD la această conferință de presă. Va fi o scurtă conferință în care doresc să vă anunț un fapt extrem de important pentru politica mehedințeană și pentru organizația PSD Mehedinți. Constatați și dumneavoastră că am alături de mine doi dintre primarii importanți ai județului Mehedinți, domnul primar Cioară, primarul comunei Târna, și domnul primar Pantelimon, primarul comunei Salcea. Sunt doi primari respectați în comunitățile pe care le reprezintă, sunt doi primari care au rezultate în cele două comune și care au realizat foarte multe lucruri pentru cele două unități administrativ-teritoriale. Colaborarea mea personală, în calitate de președinte al PSD Mehedinți, dar și în calitatea de președinte al Consiliului Județean, cu cei doi domni primari, în ultimii ani a fost foarte bună. Relația noastră de colaborare s-a bazat în primul rând pe respectul reciproc pe care l-am avut, eu față de dumnealor și dumnealor față de mine. Motiv pentru care, ținând cont de faptul că peste 3 luni de zile vom avea alegerile locale în județul Mehedinți pentru funcția de primar, dar și pentru funcțiile de consilier local și de consilier județeni, împreună cu cei doi domni primari am ajuns la concluzia că dumnealor vor candida pe lista Partidului Social Democrat pentru funcția de primar în localitățile Târna, respectiv Salcea. Astăzi au venit alături de mine, mă bucur, le mulțumesc, îi felicit pentru hotărârea pe care au luat-o, le garantez faptul că au venit într-o echipă de oameni compusă din oameni serioși, le garantez faptul că în continuare între noi relația de colaborare va fi aceeași și sunt convins că ambii vor fi primarii celor două comune din partea PSD. Deci, în calitate de membri PSD, vor candida la aceste alegeri. Așa cum am spus, au ales astăzi să vină alături de mine și să-și exprime opțiunea că vor candida din partea PSD. Eu atât am avut să vă declar la această conferință de presă. Aștept întrebările dumneavoastră, după ce veți auzi și punctul de vedere al celor doi domni primari. În ultimii 2 ani, țin să vă anunț că instituțional Primăria Târna și Consiliul Județean au avut o relații bune. Cu toate că eu eram în limita inferioară a clasamentului. Domnul președinte Aladin nu a ținut cont de acest lucru și am avut un principiu în cei 20 de ani, atât timp cât am făcut o echipă, indiferent ce partid a fost, am avut curajul și puterea de a merge cu această echipă până la capăt. Nu am abandonat echipa, indiferent de poziția care a fost ori în opoziție, ori la putere. Și vă rog să aveți încredere în mine că, făcând acest pas și venind în echipa dumneavoastră, nu o voi abandona, indiferent de rezultatele care vor fi. Vă voi susține atât pe domnul președinte Aladin Georgescu la alegerile locale, cât și Partidul Social Democrat. Vă rog să mă credeți la experiența mea în administrație. Trebuia să-mi iau un timp, nu puțin, mai scurt, mai de lungă durată, pentru a mă hotărî în ce echipă voi candida. Și sper ca această echipă să aibă rezultate pe măsură, așa cum am avut rezultate în ultimii 20 de ani la Primăria Târna. Nu vă doresc decât, domnul președinte, să aveți succes și eu să am succes alături de dumneavoastră și să vă bazați pe verticalitatea și cuvântul meu. Vă mulțumesc, doamne. Așa cum știți foarte bine, în ultimii ani, cu toate că am fost în, nu o să zic în opoziție, că în opoziție față de Consiliul Județean nu am fost.
și nici dumneavoastră nu m-ați tratat ca un opozant. Dar sunt un om de echipă și cu o verticalitate, zic eu, mai deosebită față de colegii mei. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc și eu, doamnă Tuma, și vă mulțumesc că ați avut încredere să veniți în echipa PSD și să candidați de la echipa PSD. Relația între primarul Comunei Salcea și Consiliul Județean, și deoseb față cu domnul Aladin Georgescu, au fost nu bune, foarte bune. Vreau să vă spun că n-a fost nicio solicitare la care domnul președinte să nu răspundă pozitiv. M-a ajutat în toate proiectele care le-am îndeplinit la Salcea. Proiecte nu mici. Proiect de 1.000.000 de euro pentru canalizare. Alt proiect care este în derulare pentru asfaltare de trotuare. Și încă unul care, dacă nu era vremea urâtă, chiar începea și o să vă invit când încep lucrările de asfaltare între drumul comunal DC99 între Salcea și Zimșa. Vă mulțumesc, domnule Tuma. Ați venit alături de noi și cu siguranță ați făcut o alegere bună.